Ce faci? Spune mama. Ivi. Wow, ce interesant este aparatul ăsta. Uite, uite, are un cablu. Uite, uite, poți să-l prinzi ăsta, vrei? Vrei să-l prinzi? Da? Da? Uite, wow! Și la Sofie îi plăcea? Du-te, mă! Hehehe! Hehehe! Ha! Wow, ce interesant e! Da! Hihi. Hihi. Da, te văd. Nu, nu pupă mânuța. Hai, și pune-ne ceva. Ivi, Sofie, Ivi. Nu pupa mânuța. Ivi. Hai, spune-ne ceva. Spune A. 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 Spune A. Sau spune E. E. Aua. Spune aua. Ivi. Aua. Așa. Încă o dată. Aua. Mă. Spune mă. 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 Atunci spune mama. Aua. Aua. A. E bun. Da. Te-am auzit. Gata. Bine, am înțeles. Închidem.